Bună ziua! Astăzi este marți, 22 mai, iar eu sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței aici la UFX Markets. Bursele americane s-au redresat, S&P înregistrând cel mai mare câștig din ultimele 2 luni, după primirea semnalelor de creștere puternică a Chinei. Declarațiile oficialilor chinezi promit să stimuleze consumul în loc să acționeze asupra inflației. Astfel, S&P câștigă 1,6%. Nasdaq crește cu 2,46%, iar Dow Jones își adaugă 1,09%. Dolarul american a slăbit în fața celor mai multe valute, după ce accentul Chinei pus pe creștere a trezit apetitul pentru risc. Traderii de obligațiuni din SUA se așteaptă la o inflație scăzută, care ar putea da undă verde unei noi runde de stimul care să slăbească dolarul. Astăzi, indicele Existing Home Sales este așteptat la valoare de 4,26M față de 4,48M anterior. Pe bursa de mărfuri, aurul și-a încheiat ziua de tranzacționare neschimbat, închizând la valoarea de $1.592 per uncie. Aurul nu a reușit să treacă peste nivelul de rezistență de 1600 și este posibil să-și testeze din nou nivelul de suport la 1584. Aurul, ultima valoare, 1593. Țițeiul a câștigat 1,5%, închizând la $93 per baril, după ce a scăzut până la nivelul de suport de 90,90 pe durata sesiunilor. Anunțul Chinei de a se concentra pe creștere ridică cererea de combustibil și împinge prețurile în sus. Țițeiul, ultima valoare, 93,15. Moneda europeană euro a crescut, după ce liderii Germaniei și ai Franței au comentat în cadrul sesiunilor G8 că vor încerca să mențină Grecia în zona euro. De asemenea, concentrarea Chinei pe creșterea economică stimulează apetitul pentru risc și aduce momentumuri pozitive pe piață. Cursul euro-dolar a înregistrat maxime peste nivelul de rezistență de 1,28, însă trendul principal continuă să rămână bearish, cât timp perechea nu trece peste nivelul de rezistență de 1,2850. Euro, ultima valoare, 1,2815. Lira sterlină și-a încheiat tranzacționarea neschimbată față de dolar, neputându-se menține sub nivelul de 1,58 și este posibil să țintească din nou valoarea de 1,6. Rețineți însă că trendul principal rămâne bearish, iar cât timp nivelul de suport de 1,5850 nu este trecut, sunt de preferat poziții scurte. Lira sterlină, ultima valoare, 1,5820. Dolarul australian a înregistrat creșteri după anunțul Chinei de a se preocupa de creștere și nu de inflație. Canalul coborâtor al cursului dolar australian-dolar american pe tabelul de 4 ore a fost străpuns, iar o trecere peste valoarea de 0,9950 ar putea semnala o întoarcere a trendului. Dolarul australian, ultima valoare, 0,9910. Atât pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.